Împodobirea Sibiului va începe din Piața Mare, acolo unde va avea loc și târgul de Crăciun cu patinoar și jocuri pentru cei mai mici dintre sibieni, bradul tradițional și scena unde se vor cânta colinde. Numai puțin de 40 de căsuțe așteaptă să fie amplasate în piață în cadrul celei de-a doua ediție a târgului. Pentru a nu aglomera traficul în zonă, municipalitatea a găsit și locuri pentru parcări. Piața Mare oferă un cadru mai generos pentru un astfel de târg, în special și pentru unele instalații pe care dorim să le aducem în plus, cum ar fi patinoarul sau jocurile pentru copii, jocurile mecanice. Pe de altă parte, am constatat anul trecut că locurile de parcare au fost total insuficiente în zona centru, de aceea am hotărât nu numai să nu mai facem târgul de Crăciun în Piața Mică, ci și să deschidem în plus o zonă pentru parcări, în speță zona din fața Muzeului Astra. Totodată, pentru acea perioadă, doar ca fapt divers, vom redeschide și parcarea de pe Cazarma 90. Târgul de Crăciun se va deschide în 29 noiembrie și va fi prezent în Piața Mare până în data de 26 decembrie, fiind deschis zilnic între orele 11-22.